aici e un episod din Don't Starve și e primul meu episod și iau o razna și da. Am început deja jocul, am luat câteva seeds, am găsit deja flint, am găsit un carrot și 3 bucăți de bearings. Da, mi s-a părut că am zis din așa ceva. Deci e primul meu videoclip pe channel, primul meu videoclip de gaming și da, o să simt așa cum să zic emoții și și mă bâlbâi să zic ceva greșit și dacă zic ceva greșit nu e numai din cauza că e primul meu videoclip pe care îl fac și e și pentru că sunt plecat. Sunt plecat în Germania și de un an și da, nu cred că mai trebuie să zic ceva mai de asta. Trebuie să facem un trap. Eu am asta de aici și facem un trap. Și da, și nici engleza mea nu e chiar așa de bună. Cât de cât merge. Pentru cât scrie într-un joc merge. Și vreau să zic ceva încă de channel-ul meu. Pe channel-ul meu o să pun numai gaming. O să pun și videoclipuri de skateboarding. Și da, sper să fie totul bun, să meargă bine cu canalul. Dacă vă place videoclipul ăsta, dați like, subscribe, share și da. Acum hai să ne bazăm pe videoclip. Sper că n-am uitat ceva. Să facem un X. Singurul mod de a trăi un X. De a supraviețui, nu să zic. Da. Aproape s-a făcut deja noapte, nici nu vine să cred. Și noi nici nu cred că avem loc în foc, da? Avem? Avem. Da. Aici sunt foarte mulți iepuri, ar trebui să fie cel puțin. Uite, aici trebuie să facem un trap și să punem aici, să setăm și punem un carrot în el, bait, așa, și plecăm. Vezi cum vine așa câte un pic? Acum hai să vedem cum îi prinde. Ne ducem un pic mai departe. Nu mai departe. Așa și... Haide. Da! Am prins unul. Du-te. Ups, da. Trebuie aici ceva repede. Am lag. 3 din astea. 1, 2, 3. Așa am și mâncare acum. Mare. Ok, să facem. Mamă, ce bine, frate. O prăjim și mâncăm. Seeds. Ce erau cu seeds? Poți să faci și capcană pentru costuri cu seeds. Nu țin minte pentru ce era bun. Asta eu. Acum să mergem să vedem de bețe și de așa, până să devine chiar întuneric și nu mai vedem nimic. Deci am foarte mare lag.
O să las videoclipul ăsta cred că pe la 15 și 20 de minute, între 15 și 20 de minute. Cel puțin o să încerc. Dacă fac mai lung, o să tai ceva din ele, ceva ce nu e chiar așa de important sau așa. Și cred că ce n-am văzut așa ceva până acum. Ăla sunt eu? De ce am statuie? Și de ce e un cimitir aici? Hello? Da. Interesant. Am două statui. Ce fain. Cred că o să fac bază pe aici, pe bază. Căsuța asta, așa, nu știu cum, fix cum se zice. Ce mi-a făcut aici? Aici am restul, lângă statueta mea. Însă nu fac eu ceva cu ea. Cred că dacă nu pot să-mi cred, nu sunt sigur, că pot să-mi mândrezi. O să încerc. Nu, aia. Să-l punem jos. Așa punem jos. Și punem și cook. Ce bine. Nu să vedem cât hunger ne dă. Ne dă destul de mult hunger. Dacă 10. Am acum, pot să fac și așa. Și scuzați dacă auziți răsete și așa în spate că e mama. Râde, nu știu de ce, deci nu mai interesant. Și da, sper să... devine noapte. M-a ajuns fix la fix. Am ajuns la fix. Mamă, ce bun. Fix la fix. Ce? Nu. Deci nu o să fie ăsta, ce vreau să fac și o să fie ăsta. Camp the fire pit. Și nu cred că o să-mi fac baza aici. O să-mi fac altceva. Am mapa aici, să vedem unde mă știu. Mamă, cum arată pe mapa, că e prostia asta. Să trecem de lanul ăsta de fund, sau ce e asta, nu știu și nu am asta. Trecem de asta și vedem ce e. Da, întâi așteptăm să treacă ce mai important. Prima dată să vină iarăși save și cred că o să am iarăși lag. O să fac și torțe. Sper să nu uit. Ce pot să fac? O să fac un pickaxe. Sper să se audă bine, că am zis și mai azi 2 ori când zic asta, că nu știu de ce parcă am o părere că nu se aude. Hai, dă-mă ăla că e pisică. O să tai capacul ăsta, taie-l. Vedem nimic, nu știu și nimic. Trebuie să respir. Am deja aproape 10 minute de ore când înregistrez și... Da, deci nu am vrut. Oricum, asta nu vă interesează pe voi. Saving, yes. S-a făcut zi. S-ar putea și să tai noți, adică să scot nopțile din videoclip. Deci, asta cred că va fi
ultimul pe care o vedeți în mine. Nu, dar nu să mai las și în alte emisiuni că... Yes, am găsit chestia asta. Dar degeaba că nu avem nimic cu chestia. Fain. Perfect. Trecem pe lângă... cum să zic eu... Da, eu am mai jucat, am făcut deja un joc singur. Nu știu ce am zis, da. Nu, lasă-mă face. Nu vreau să creatorii ăla, că nu mă lasă-mă face. Nu e important. Wormhole. Cred că am văzut într-un videoclip. Dacă nu sar între ele, o să te duc în altă parte. Du-mă în altă parte. Hei, ce-ai? Alo? Ceva? Deja? Ce? Unde sunt? Stai, nu. What? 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 Deci asta chiar că e departe. E prima oară când fac chestia asta. Departe mai dus. Am crezut eu că e o lume foarte mare de așa ceva niciodată. Deci acum e fain, înseamnă că mă voi face casa aici. S-ar putea să mergem înapoi și să... Da, nu, să stăm aici. Într-adevăr, azi supraviețuim. Nu știu ce să mai zic, dacă să mai zic ceva. Trebuie să găsesc flint, sau ce trebuie să găsesc? Nu flint. Ce-mi trebuie mult? Bețe din astea. Of, ce prost am fost. Cred că mă duc înapoi și trag, iau, vedem. Aici era și o chestie, ce e? Am lag. Nu, pe angel, jos pe angel. Ăia sunt cei mai periculoși. Am mușcat. Ajutor, m-am mușcat și mă mușcă. Ajutor. Yes, pleacă. Știu ce e, dar arată frumos. Ce e asta? Pick up every flower. Nu știu. Nu vreau să am posedați pe la mine în inventar. Da, deci stai, am făcut un pickaxe. Nu am făcut un pickaxe. Mergem înapoi, cum am zis, și o să dăm ăla, o să luăm câteva pietre și pe angeni. Căcați și lăsați-mă în pace. Da, e a doua zi deja, deci reușim să facem vreo 2-3 zile într-un videoclip. 3 zile, de ce zic 3 zile? Să găsim wormhole, unde e? Wormhole, nimic, jos și după aia stâng. Gata. Recept. Cred că trebuie pus să iau pe aici, așa. Uite-te aici. Și nu-mi place cum arată așa, parcă găros și vâți. Jump intro. Jump. Nu? Unde? Ce-mi place cum merge el, mai ales când e lung. Când e lag așa, poate sare și părul și picioarele și tot. Parcă se dezmembrează. Da.
Acum unde eram? Unde eram? Jos. Început. Trebuie să ne facem, să strângem rocks. Rock. Se aude rocks. Am lag. Groasa mea. Uite, rocks. Ce tot zic rocks? Nu știu. N-am știut până acum că... Ce este? What is this? Is my controllable? Done. What? Then... Ok. Nu știu ce să... Ce a zis el acolo? Hei, unde-i mă ăla? Că nu mai văd. Am fost aproape de el. Acum mergem 3 cm. Nu vedem, uite ăla. Da, știe. Așa, dă-i să simți. Punk. Flint. Și Flintul e bun. Și da, și Roxul. Rox. De ce tu zic Rox? Roxul, cel puțin. Rox. Deci asta dă cel mai mult. Da, du-te și culcă-te, cioară. Ei, chiar s-a dus. Nu știu la ce ne folosește nite. Și văd că nici nu mai am loc să-l iau, așa că îl las aici. Am o melodie în cap care vine la asta. Să avem rizing. Nu putem să facem o mașinărie, nu. Putem să facem un fire pit, ce fi. Unde facem fire pit o să fie o să fie baza noastră, mie. Lag. Fine. Yes. Mai iau rocks. Mai iau câteva pietre. Deci de acum cred că o să zic pe română, nu mai zic pe engleză. Toate nu vin așa cuvântele în engleză, deci pur și simplu așa câteodată. O să punem fire pit-ul, dacă așa se numea, nici nu mai țin minte. Nu punem lângă cioara asta și punem lângă... Bună aici. Mai încoace. Deci așa lângă pietre. Aici. Hai să punem fire pit-ul. Și nici nu se mai avem de mine. Deci nu știu ce o să punem pe foc. Dacă nu programul să murim. Nu zice niciodată. Da. Uite, hai să punem. Să mâncăm ceva. Nu e foame. Pentru acum nu se vede. Așa, ups. Și mâncăm. Iarăși aceeași chestie, cred că o dată viitoare o să fac full screen, dacă nu uit. Da, deci asta a fost, am să las videoclipul aici. Mulțumesc că ați stat la videoclipul meu, ați vizionat.
dați like, share, subscribe. M-ar ajuta foarte mult și m-ar informa ca să fac cât mai repede următorul videoclip. Ne vedem în următorul videoclip de Don't Start.